Ce mai departe în superbitatea de emisiune, mai spun foarte pe scurt, zic, hai repede și de pe G4 Media și am terminat. Biden live. Biden anunță sancțiuni, taie accesul Rusiei la piețele financiare globale și trimite noi militari în țările baltice. Putin a primit acordul de a trimite armata în Donbas, temeri de o invazie pe scară largă în Ucraina. Eu nu am aceste temeri de invazie pe scară largă în Ucraina. În continuare nu le am. Știți că nu le-am avut, că mi-am exprimat lipsa de temeri cu privire la așa ceva. Faptul că ăla acum se vânzolește, dal de Putin, se vânzolește în teritoriile alea care oricum nu mai erau sub control ucrainean, eu știu, legal, pe tratat, păi eu nu mă refer la asta, că nu stau eu acum să analizez tratatul de la Minsk, tratatul de la... Doamne, ferește, asta îmi lipsea mie. Eu acum mă refer strict așa, ca om, cum să zic, la asta, temeri de o invazie pe scară largă în Ucraina. Eu nu zic că, păi, s-a încălcat tratatul, s-o fi încălcat, nu zic, legea nu știu care, legea... Nu asta discut eu. Eu discut dacă am sau nu temeri de om, de aici și în proximitate, dacă am temeri de o invazie pe scară largă în Ucraina. N-am. În continuare n-am, asta vreau să spun. Că se vânzolește dal de Putin pe niște teritorii pe care oricum le controla nu de azi, de ieri, ci de mult, nu îmi spune nimic. Adică nu mă îngrijorează suplimentar față de cum eram ieri sau l-altă, ieri sau acum o săptămână. Nu. Absolut nu. Deci nu cred că se va întâmpla. În continuare nu cred că se va intra pe scară, că rușii vor intra pe scară largă în Ucraina, nu știu, zică nene, gata, luăm Kievul. Nu. Adică nu cred asta. Mi se pare chiar foarte improbabil. Orice e posibil până la urmă, dar mi se pare improbabil în sensul ăsta. Bun. Gata? Am vorbit de, dacă se întâmplă în momentul ăsta ceva, dacă e acum în momentul ăsta domnul Blinken chiar participă la o conferință de presă, răspunde la întrebări dacă există lucruri pe care le spune extrem de importante sau foarte, foarte de ultim minut. Poc, intrăm în regim de breaking news pentru că suntem post de știri și imediat intrăm în regim de breaking news. Mircea Gioană, uite, ziare.com, Mircea Gioană anunță că grupul de luptă al NATO în România ar putea fi creat mai devreme. Peste 100 de aeronave militare se află în stare de alertă maximă. Nu comentez, foarte bine. Prețul petrolului a atins cel mai ridicat nivel din 2014. Foarte posibil va mai crește până să se prăbușească. Știți că prețul petrolului mai face de-astea. Crește, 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 se prăbușește. Crește, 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 se prăbușește. E, eu sunt convins că la un moment dat el se va și prăbuși. Nu deocamdată. Adică deocamdată mai are de crescut până să se prăbușească. Mai are de crescut binișor. Chiar dacă e cel mai ridicat nivel din 2014, adâncirea conflictului între Rusia și Occident crește panica la burse. Nu intru în detalii, să zicem că sunt la curent și relativ minim competent, avizat, să-i spunem. Nu competent, avizat. Dar nu ne apucăm acum, nu facem la ora 12 noaptea mari emisiuni despre economie. Dar dacă tot am zis de prețul petrolului, care, sigur, la nivel internațional este la cel mai ridicat nivel din 2014, vreau să revin un pic la tânguiala mioritică de aici și de la noi. Aueleo, aueleo, tânguiala strict mediatică. Aueleo, aueleo, care s-a scumpit benzina, care s-a scumpit motorina, aueleo, aueleo. Este o văicăreală mediatică unanimă în România, deci toată care ești în spațiu public trebuie să zici ce se întâmplă cu prețul la pompă. Păi ce să se întâmple? A mai crescut. Astăzi iar am stat practic cu gluteii încordați, zic ajung, n-ajung în timp util la radio. Am ajuns. Era o aglomerație, era, da, v-am zis, nu știu, pe aici, pe București, nu știu, nu trăiesc în alt areal de răspândire. În București, frățiuer, poate să fie prețul la benzină și dacă se dublează, cred că nu se scade aglomerația. Deci, ok. Dar, cel puțin la nivel declarativ, dal de peneliștii, dar mai ales PSD-iștii, sunt, domne, să luăm măsuri, să luăm, pentru că nu e așa, noi fiind un stat capitalist, nu? Care are o populație care se declară preponderent de dreapta, normal că atunci când mai crește câte un preț, vrem imediat măsuri socialiste să se implice statul. Eu nu vreau. Mie mi se pare
pe România, ca de altfel orice țară, nu numai România, orice țară de pe planeta asta, are nevoie nu de mai mult stat, ci de mai puțin stat.